Poftam. Salutare, eu sunt Cristian. Astăzi facem egg fried rice, sau cum s-ar traduce, orez cu ou. Bine ai venit în bucătăria mea și hai să începem să gătim. Pentru rețeta asta avem nevoie de niște orez fiert și lăsat o zi la frigider, adică, da, ceapă verde, un ardei iute, ardei gras sau ardei capia de care ai. O să pun 2 ouă, o să fac o porție, niște piper, monoglutamat sau MSG, niște sos de susan, sos de soia și ulei. Și de asemenea avem nevoie și de un wok sau o tigaie normală, dar un wok o să iasă cel mai bun. Hai să începem. O să spargem ouăle, da? Spargem ouălele. Da? 2 ouă ne ajung. Tăiem chili. Cu tot cu semințe ca să fie mai iute, știi? Cu cât mai iute, cu atât mai bun. Tăiem și pe ăsta. Nu punem mai mult de culoare. Așa. Îl tai cum vrei tu. Să-l tai pătrățele așa. Așa. Tăiem și ceapa verde. Dăm focul la maxim, punem un pic de ulei. Și lăsăm să se încingă ca lumea. S-a încins destul de mult. Auzi. Așa. Punem un ulei nou. Și o să punem ouăle. O să pun o ouă. Am întors. Așa. Acum punem ardeiul. Spargem ou și acum punem și orezul. Trebuie să fie un fel de orez deshidratat, așa, știi? Așa. Punem acum uleiul de susan. Amestecăm. Așa. Punem și sosul de soia. Din nou amestecăm. Să nu se ardă, știi? Dăm niște boabe de piper, le spargem.
punem și pe astea acolo. Mai amestecăm o dată. MSG sau monoglutamat. Punem și ceapa. E gata. Și acum servim. Ce poftă am. Picant, să arăți cum trebuie. Foarte aromat. E o rețetă simplă. Îți ia 10 minute maxim să o faci. Mersi că te uiți la mine. Spor la gătit și ne vedem pe data viitoare. Ciao!